Wow, ce frumos e, ce dealuri faină. Ce fain. Ce frumos. Wow, ce frumos e, ce dealuri faină. Ce fain. Ce frumos. Di poliție, viorele, pune, te rog un pic. Hai, no. Mito, ai filmat? Bă, dar ce fain e pe aici. Ce interesant, bă. Wow, ce frumos. Wow, ce fain e. Nu face bine la tot. Wow, ce fain sunt locurile astea. Na, ce e aici? Wow, ce fain e mănăstirea. Trebuie să filmezi. Deci la De normal, dacă nu zice că n-avea voie, nu avea voie. Ioana, vrei să încerci? Tu faci chestia aia. Dar mie îmi place care ce sunt la toți. Tu faci chestia aia. Că și eu vreau să faci. Dai faci, ia mă, vrei papu. Dai tu faci pe mine. Poți dai misiune? Zâmbiți. Aici e prea mult. Nu mai mișcare. O să mergem la grădina zoologică, ce faină, totuși ce fain arată. Ce fain e. Eu, dar chiar că e drăguț. Abia că te-ai întors cu spate. Te rog o dată. Ia, Nina! Vai! Ce fain e. Wow, ce frumos. Ce frumos e vulturul ăsta, ai de capul meu. Bă, uite ce frumos e. Wow. Ce frumos e.
Asta e foarte fain. Ce drăguță-i țestoasa asta, ce faină-i! Ioi, ce drăguță-i! Veni și masculul. Care-i masculul? Ăla maro. Da, ce fain. Ha, foarte frumos. Ai văzut? Wow! Ce frumoase îs, bă! Papagal în casă, masă și sorța. Am dreptate. Wow. Ce fain, ce sunt ăștia, țapi? Wow, ce fain! Ia și lamele. Ce frumoase îs. Ce fain. Bă, dar ce faină e girafa! Hashtag selfie cu girafa! Exact! Uite ce fain arată. Ce sunt ăștia, bizoni? Zimbri, da, bizon. Ah, foarte fain arată. Uite capul meu, ce fain. Wow, ce înalt suntem pe aici, mă. Hai de capul meu. Oh, cred că o să ajungem într-o oră. În cât timp o să ajungem? Într-o oră, o jumătate, cam așa, nu? Wow, ce fain e. Memoria cu Chiar că serpentină. Ui. Asta e Bicazul, ce frumos e. Ce vale a creat. De capul meu. Se pe aici, toate stâncile cum vin. Ia și cățelul, se plimbă cățelușul. Imediat pică în râu. Îți scot și eu chestia aia și suflu. Bă, vezi că Foarte frumos. Fain e izvorul. De exact de aici curge apa. Ce frumos.
cum merge, 2, 1. și merge, și merge. Foarte frumos. Bă, dar e foarte frumos, Gheorgheniu. Chiar că e fain. Dar am prins ciudat, am prins lumea foarte bună. De 2 ori am fost. Sunt în spate. Oare, câte vexe pe aici. Hai găsim. Îmi place. Uai de capul meu, suntem în mijloc mine, uai ce vine briza. Hai de capul meu, suntem în mijloc mine, hai de capul meu. Dar ce mergem, bă, dar și prindă. De cap, uai, aici tremură totul. Uai de capul meu. Ce șmecher, mă. Tunelul groazei și în spatele nostru nu mai e nimica. Ai, ai, ai. Gata, am ajuns? Da? Gata, am ajuns. Gata. O, coborâm pe trepte. Câte trepte sunt aici? Ai, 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 200 de trepte, nu? Avem nevoie de mult noroc. Sonia se culcă, Teo se culcă și Ada se culcă. Și nu mai pune poza. Uai, ce tremură! Ce drum! Hai de capul. Da, unde-i filmul? Mi arăți filmul. Ce drum! Aici de ce filmezi tot? Asta e cenzură de Târgu Mureș. Doamne fer! În sfârșit am ajuns în Cluj. Nu, noi încercam să facem să ne intre soarele nou. E foarte frumos. Aleluia! Ce frumos e Clujul, așa să lipsești din el 2 zile. Mirosul de Cluj. O să ajungem în 10 minute. De-abia aștept. În sfârșit am ajuns la școală. Tu primul, bine, fă ce vrei. Foai, în sfârșit. Home, sweet, home. Liberte! Liberte! În sfârșit am ajuns la școală. Tu primul, bine, fă ce vrei. Foai, în sfârșit. Home, sweet, home.